Mihai și astăzi o să vă prezint bike check-ul meu. Am niște mașoane Audi Lockneck roșii, un ghidon Primo Rebar de 869, un top cap de la furcă With the People, pana aia, o pipă Cult top load, cauciucuri Federal de 2,35, BB-set Eastern American, angrenaj Salt, ca ruginii, dați-ne, pedale Rent, lans KMC, cadru K-Bikes de 20, cam atât, nu, ok, foarte ok cadru, roată față full Eastern, roată spate formată din butuc Dartmoor V2, jantă Salt și spițe Shadow cu nipluri Eclat, șa Salt Plus cu tijă With the People și foaie Shadow Conspiracy, dar nu știu ce model, e una cu crani pe aia. Așa? Și cam atât a fost bike check-ul meu. Acesta a fost bike check-ul meu. Lăsați idei în comentarii pentru tutoriale de tricuri de BMX. Bravo!